În 1995, într-un sat mic numit Valea Stanei, un preot s-a spânzurat în clopotniță. Clopotul a bătut singur la ora 5 dimineața, cu 5 minute înainte ca trupul lui să fie găsit. Ușa era încuiată pe dinăuntru și toate lumânările din biserică ardeau. În noaptea de dinainte, oamenii l-au văzut umblând desculț și murmurând într-o limbă necunoscută. Se spune că preotul făcea rugăciuni interzise și că atunci a rostit una care cheamă ploaia, dar deschide altceva. Și în fiecare an, pe 12 aprilie, la 5 dimineața, clopotul bate o singură dată. Dar dacă ajunge acolo, unii zic că se mai aud pașii lui pe scările din lemn putrezite. Follow pentru mai multe povești.